Bună ziua și bun venit la canalul nostru de Minecraft. Eu sunt Iris. Iar eu sunt Cristina. Eu am primit datul. Afară plouă. Aha. Da, știu. Ceea ce va ține zombie în viață. Mergem afară să ne luptăm? Nu văd aici niciun monstru. În primul rând n-am o sabie. Să ne luptăm. Da. Mersi, Cristina. Îmi place. Hai să... Trebuie să facem cu stil. 3, 2, 1. Ieșim! Ca nebunii! Cristina, iarăși. Un porc. Da, asta vreau să spun și eu. Mai văd un porc. Ai grijă în peșteră. Mai bine te-ai reportat de ea. Bine. Hai să băgăm în bărcat. Ești tu care vrei să ieși. Să nu te duci încolo. Mă uit eu pentru că e un creeper. Ah! Fugiți! Pe cealaltă pajiște, nu aici. Ah, ok. Vrei să răcesc pe ploaia asta? Da. Soarele apură. Hai în casă, nu văd nici... Dar nu văd niciun monstru! Vezi? Uite-te tu că nu e niciun monstru. Cristina, unde ești? Așa. Mulțumesc, mă ploua în cap. Ei, bine să vezi. E o priveliște frumoasă din casă. Crezi că a deschis ușa? Crezi că ar trebui să ne facem geamuri? Da. Ok, haide! Hai să mergem să luăm semn. Închide ușile. Mulțumesc pentru chemare. Da. Haide, nu ne trebuie foarte multe la ce căsuță avem. Eu am 8 bucăți. Eu habar nu am câte am. Stai să mă uit. Am 9. Haide! Apare, suntem din nou în casă. Stai, nu face încă. Ce faci? Nici măcar nu avem geamurile. Oh, da. Haide să căutăm cobblestone în peșteri. Da, eu îmi fac un chest pentru mine și doar pentru mine. Oare cine va lua această unealtă? Nu se mai oprește ploaia! Văd un porc! Mă duc după un porc! Da. Săracul porc! Săracul porc avea un viitor în învățământul social. Dă-mi târnăcopul ăla odată, te rog. Ok. Mă duc să mă bag cu un monstru pentru a o face fericită pe prietena mea. Nu are chef să vină cu mine. Exact. Apune soare, nu mă aduc acum după niciun cobblestone. Cristina, am văzut un porc. Te iau mâine, porcule, te iau mâine. Iar să faci noapte, iar n-avem paturi. Intră prin fracție! Aceasta va fi o altă cameră. Dormitorul? O să o punem cu sufrageria. Aha. Hai să spargem pereții! Drăguț, arată drăguț, e mai spațios. Deci, aparent este noapte și noi nu prea avem paturi. Frate, de 2 episoade nu avem noi pat. Da, știu, se găsesc pe aici mai rar oi decât. Da, restul. Eu n-am nicio bucată de lână. Eu am 2. Plouă, iarăși. Plouă peste inima ta. Oase, într-un fel, să zic așa. Mor scheleții. Yay! Și ne-am decis să ieșim afară. E bune? Da, uite, și un schelet și un zombie. Putea să murim, dar ce contează? Ok. 3, 2, 1.
Și... Deja am intrat pentru că eu am strigat ca o nebună. S-a murit cu toții! Da. Aproape... Mi-a luat o inimă, un schelet, da. Mai încercăm o dată oare? Da. Dar știi că ai deschis ușa, nu? Da, știu. Aveam un pic de lag, cred. Avem săgeți în ușă, se pare. Hai, du-te și ale. Apare, nu pot să le iau. Oh. Ne-au rămas fix în ușă săgețile astea. Uitați-vă și voi. Și acum am observat că s-a oprit ploaia. Și din păcate, bătaia vieții mele nu s-a filmat. Mă rog. Vrei să ne mai luptăm? Nu, nici măcar nu mi s-au umplut viețile. Câte e? Eu mai am jumătate de inimă de umplut. Niam. Cred că am auzit un schelete. Mă rog. Vom muri cu toții. Nu s-a ales nimic de mine. Puteam să fiu un doctor. Un doctor! Da, dar nu, trebuia să fii o lupoaică. Pia! Ce? Stai liniștită. O să mori bine. Uită-te la mine. Mi s-a rupt piciorul. Sau nu? Am învățat la cursurile de magie. Apropo. Se face dimineață. Ne-au auzit toți păienjenii. Toată lumea e pe fază. Toți păienjenii și scheleții. Au! Încetează! Am dat și că acum este casa mai spacioasă. Da, mergem afară? Da. 3, 2, 1. Puteți cu toții! Oaie! Hai să omorâm! Super, mai am nevoie de o oaie ca să-mi iau pat. O bucată de... Acolo e un creeper? Hai să mergem să aflăm! Nu, cred că sunt niște ierburi mai înalte. Sunt niște ierburi mai înalte. O floare! Cine a vrut să facă așa ceva cu tine? Hai în casă! Nu trebuie să țipi. Deci, da. Nu. Ok, cam acesta a fost videoclipul de astăzi. Și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa! Pa!